Salutare toată lumea, eu sunt Kido și bine v-am găsit la primul episod, era să zic al patrulea episod, what the hell. La primul episod din Metin 2 The Base. Am mai jucat pe acest Metin mai de mult și m-am gândit să mă reapuc și să încerc să fac o serie cu el. Avem pe aici ceva iteme, nu se vede nimic de altea. Mulțumesc. Ok. Nu știu de ce mi-am dat setările astea, mă rog. Așa, unde-i inelul? Da. Bun. Să... am mai făcut acum ceva iteme ca să nu mai stau în timpul filmării. Că m-am gândit și eu puțin că n-are rost. Încă mai pică cardul, what the hell? Ce măsă? Câinele ăla e buguit. Vom merge în oraș, luăm magiile și după aceea merem în map 2 posibil. Hai, doamne. Doamne, care m-au fi pomenit. Ce-am măsit de apă? Tot nu a venit, ba, doar de apă. Oh, uite o fetiță. Băi, domne, calul ăsta e de belea să mor eu. Da, am înțeles treaba. E de treabă chestia asta. Și când filmez și când nu filmez mi se întâmplă lagul ăsta, nu știu de ce. De fapt, cred că știu de ce. Dar mi-e să fac acel lucru ca să rezolv posibil. Se mai întâmplă asta în România. Deci dacă mai dau o singură dată și dacă mai dau o singură dată, lag dau dezinstalat. Doamne, se vede că astăzi am mers la școală. Ai, doamne. Nu, bine. Ups. Stați așa. Bă, reduri. Eu nu știu cum să vă zic, dar tira. Acesta este un player de pe Metin 2 TBX care îmi cere duel, eu am level 7, dar mă rog. Zâmbește bro la cameră. Nu, deci dacă ia pe asta nu vine odată, o și în jur. Așa. Bun, hai să mergem. Ce-am pățit? Mă pomene. Să mergem în Bacra? Hai în Bacra. Ce că noi suntem la red. Ok. Vreau să fac ceva, dar nu știu ce. Să chem petul ăsta retard. Mă mai și pomene bunica azi.
Ups. Lasă un secund punct acolo. Îi bag pe ăștia cu sabie de level 1. .2 KP. Din ce, frate, cam ăsta și ăștia. 6K? Nici, frate. Ups. Ia, nu lasă acum să pun amărâtul ăla. Da, nu. Cum am mai zis, am ceva iteme făcute acum. E de treabă cu forul ăsta. Acum am venit să zic cum de microfon. Așa, hai să mergem la orice. Nu mai avem ce facem map 2. Ce mă? Așa. Hopa, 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 Potera. Stați un pic. Da. Ce mai aruncăm? Și scutul. Asta înseamnă să fiu mafiot. Da, bine. Hai pe măta. Ok. Hai de pui. Mi se pare că aici bate cineva. 1 de 93 și 1. Stai, ăla e 93? Da. Dacă era mai mic mă luam cu el la bătaie, mă, că eu-s Bruce Lee Junior, mă, ce știți voi? Opa, uite țiganul, șef. Țigan, șef, lasă-mă să fac 30-ul. Țigan. Ca să vedeți și eu ce țigani eu pe Metin 2 TVX. Bă, ter. Da, mă. Da, mă. Bă, ăștia vedeți că eu sunt mai bazat ca Bruce Lee Chan.
Ceapa măsii de orc, că are 21 ca viață și eu cu arma asta de-abia că-i dau damage. Oi, domnie. Cofre dragon, hai că luăm, tată, cum să nu luăm, facem colecție, păi nu. Unde-i ceapa măsii oricolo? Fuge acum. Am auzit că m-am enervat eu, ați văzut și voi cum am fugit. Bate-l. Bă, nu mai fac o dată levelul 30. Ia. Atât. Happy. Ok, eu ceară pe jos. Ups. Aruncăm și păpucii ăștia. Apoi putem ține chestiile astea. De ce nu? Punem sabia cadea și hai să batem grasul. Da. Da, gras. Nu nimă, ce l-a dat? Ce dă? Inelul limbilor, eu și... Uitați lumea, eu am și ce face cu inelul limbilor. Ce să fac și tot e bine primit. Iar da pe... Blestemăm asta, scalul. Bine, mă, că... Cred că fac 34 și mă duc în V2 să moară masa. Hai mă. Atât. Nu am făcut 34. Apoi eu nu știu ce să zic, dar nu știu eu ce o rezista un V4. V4, mam. Da. Oh, 59 săgeți, bazat. Și sabia am 15, cotul 30, 45. Bă, ar fi posibil să rezistăm. De ce să nu încercăm? Cu level 36.
Unde-i mă țăgan? Bă... Nu știu ce să zic. Ceapa. Bun. Homo. Oh, bine că mai vin și alții. Dacă pe rău aș face așa ceva, m-aș fi zeu. Dacă pe un privat fac așa ceva, nu sunt nimeni. Opa, uite blue bazat. Poate mai aici la bătaie. Oh, alta ladă. Ce ne dă? Ce-o dat? Oh, sabia exorcism. Am și știu la ce e bună chestia asta. Tenis, să vreau și cum să nu vreau. Apoi se poate, băi. Cum să nu vreau eu un V3? Când eu sunt din cale afară. Oh. Nu? Când doi se bat, al treilea câștigă. Știți vorba aia. Nu? Dăm comandii și hai să o creștem. Da. Ce pot să zic? Mai mult de... Cum să crește așa? Oh, băiatul vine nervos la mine. Gata, boss, mă bate. Și eu de level mic, ce vrei și tu acum? Îs mic și plus. Nu-i mă. Bă, voi îl vedeți pe ăsta ce dă? Bă, băiatule. Asta-i tu un minut. Un minut, nimic mai mult. N-ați auzit nimic. De la el. Îi dau de-l strâng. Păcat că n-am față de niciun item din ăstea. Oh! Băiatul ăsta e bazat de felul lui. Apoi e sura ăla. De 49. Ești vezi care e mai mult. Na. Hai să nu mai pierd timpul pe PvP-uri și să fac și o level. Asta ce mă să devrare? A, 61. La asta-i permit mă să bată un V2. Bă, da, eu le permit la mulți, dar nimeni nu permite și mie să bat. Uite. Uite, finally, o cameră liberă. Ce pot să zic? Aleluia. Apoi, da. Nu mă lasă nici să bat, fratele meu. Oh, fiți atenți cum moare Kido în direct și în reluare. Pentru că e pe YouTube, de ce să nu fie în reluare? Păi lume, cam atât a fost și cu acest episod din Let's Play Metin 2 TVX, parcă da. Bun. Până data viitoare, ceau ceau.